Apoi Denis, cum îți pare lampa nouă a noastră? Lampa noastră, eu cred că e de nota 10. Ia Uitați-vă și uitați-vă mare. lampa am prins noi. O lampă extraordinară. Are, eu nu știu cât are, dar are, cred că cât are Denis? Vreo 7 kg are? Eu cred că ea are vreo 7 kg, chiar poate 6-7. Ia uitați, Nu cred ia că uitați. 10. Așa, în comparație cu Cât mine. jumătate de Denis. Нормально? Нормальная лампа. А? Нормально светит. Cum vă? Нормально? Aia asta în set? Aia asta are la noi 70 cm, și că uite. Bine, are un metru, plus minus un metru are. Da, deci lampa este Metru 10. bunișoară așa. Cred că o gradă Te o că teta luminează. este Ana. Teta este Ana în set. Și lampa asta. Da, dacă o pui, eu cred că îți pare o leacă. Și pe așa o lampă și un șașlucioc. Așa o lampă, da, pui așa o lampă. Duci la rubal cu una de astea, Ana, pu jumătate de Chiar iaz. peștele. Jumătate de iaz îl filmează. La Trend Market îl găsesc cu revista 17 sau la numărul de telefon.